Flo! Flo! Vino încoa, mă! Dacă tare poporul. Nu știu, că nu m-am uitat. Bă, tu știi ce te... Ce vrei să-ți faci poza? Să ce poză, să filmez, filmează și tu un pic, te rog. Stai să văd. Păi da, mă, dar n-ai blitz. Da, că merge și poza. Păi să vede așa. Poate cal scannerul. Care era? Nu. A? Nu era să-l vâzi, nu? Râul e în spate. H-ul ăla e în față. E, uite așa. Trebuie să stai asta să lumineze. Merge, merge. Acum nu mai merge. Dar frumos se aude? A? Frumos se aude. Dacă te aude Popo. Mersi. Mai motoare.